Ce se întâmplă? Asta măcar e legal? Domnule Omarov, totul s-a terminat, știm cine sunteți. Recunoașteți și o să vă fie mai ușor. Cum adică cine sunt? Eugen îmi spune. Ca orice om simplu, am un serviciu la care merg. De mic copil am avut o pasiune față de aeronave, aviație, tot ce e legat cu aeronautica. Cam pe la 17 ani, jumătate, 18, am intrat în cariera aviației. Și de atunci mă mențin și tare vreau să mă mențin până la sfârșit. La mine mama deja era plecată acolo. Eu, copil unic, evident, dorința era și mai mare să fiu alături de dânsa. Mai întâi a migrat ei, pe urmă eu. Acolo mi-a făcut viața normală ca un om. Am studiat. Bun. Domnule Omarov, lucrurile sunt foarte simple. Trebuie doar să recunoașteți de ce v-ați întors. Eu sunt liber. Fac ce vreau. Dar dacă ar vrea să știți de ce m-am întors, eu cumva peste hotare niciodată nu m-am regăsit, adică nu aveam nimic ce să mă țin acolo, în afară faptului că lucram. Mereu am avut sentimentul ăsta de patriotism, tare îmi iubesc țara. Locuind în Lisabona puteam foarte ușor să plec în vacanță, oriunde n-ar fi. De exemplu, Dubai, Brazilia, New York, Canada, unde n-ar fi. Și am ales cumva mereu să revin acasă în Chișinău, pentru că am avut, nu știu, am o conexiune puternică cu țara mea, cu casa. Și atunci când a venit șansa să activez și în sfera mea și să ajut la dezvoltarea aeroportului și să revin și acasă, am zis că Eugen, tu nu poți pierde șansa asta. Nu e credibil, domnul Eugen. Aceste povești să le spuneți altcuiva. De unde ați venit, ce salarii sunt acolo și cât câștig un specialist în Moldova. Cum ați lăsat lucru acolo și v-ați întors? În primul rând, cererea de specialiști în Moldova e foarte mare. Nu sunt oameni, nu-s. Și în Moldova pot găsi un lucru bine plătit. Având în cont considerentul că ești în Europa și ești departe de familie și costul de viață e mult mai mare, eu am considerat mult mai avantajos să revin acasă. Eu mereu am vrut aici să-mi fac familie, am vrut aici să lucrez, să mă aflu în țara mea, să vorbesc limba cu care am fost învățat de mic copil să o vorbesc și să fiu alături de prieteni cu care am copilărit. În ziua de azi nu mai are rost să pleci psihotare. Este calitate de viață și acasă, este de lucru și acasă. Trebuie doar să depui străduință, dar ori să lucrezi aici, ori psihotare, pentru o diferență de, hai să zicem, 200-300 de euro. Eu socot că la momentul actual, în ziua de astăzi, în 2023, n-are rost de emigrat. Avem o soluție. Sunteți liberi dacă ne dați lista persoanelor implicate. Care este rețeaua dumneavoastră de oameni? Domnilor, eu cam am săturat de această poveste prost gust. Toți moldovenii din diaspora sunt rețeaua. Dacă nu aveți acuzații, eu am plecat. Șamușii. Am unică. Nu vezi? Au început să vină acasă. Bun, lasă-i să vină. Cu cât mai mulți, cu atât mai bine. Gata filmările. Eugen! Eugen, adă plăcintele. Hai, poftă bună, nouă. Am eu cu vajul. Ca mea. Ca mea.